Frumușel cățel aveți, dar rău. Ah, nu e rău, până se învață cu omul. Să vezi ce cu minte, deștept, educat. E ca un om, numai că nu vorbește. Unde-i bubică? Nu e bubică. Să-i dea mamițica zăhărel la băiețel. Madame, pentru Dumnezeu, țineți-l, să nu se dea la mine. Eu sunt nevricos și nu știu ce aș fi în stare de frică. Cum poți să zici așa ceva? Noi suntem băieți educați, cu minți, nu suntem răi ca Bismarck. Bismarck? Da, Bismarck, al ofițerului Papadopolini.